Salutare, profesor, ce mai faceți? Asta facem un nou videoclip de FC Mobile. Și, bă, profesor, îi dăm aici play. Și vreau să vă zic că mai facem un nou videoclip. Că l-am făcut de foarte mult timp. Acum fac un antrenament. Și am făcut 2 shortsuri. Ba nu, 3 ce am. Și, bă, profesor, mai avem fix 11 abonați și facem 300 de abonați. Deci, vă rog, dați un subscribe. După ce fac acest videoclip, o să postez un short. Dar, nu, eu mai bine postez pe la 1:30. Și în ce cauză? Ca să poți să strângi donori, că atunci ai copiii de la școală, că, bă, unii stau până la 12:30, unii până la 11:30. Acum depinde cine se uită la mine, că unii sunt în vacanță, da. Și eu sunt, deci... Ia Gordon, mamă, ce l-am făcut. Așa. Și, bă, profesor, nu prea mai mi-a venit idei de videoclip și de-aia nu mai am postat. Acum, mă, ce schimbă a fost aia? Acum am venit o idee de videoclip și postez. Vă dați seama că când îmi vine idei de videoclip, eu postez. Dar o să știți că am făcut și acum 4 săptămâni tot un videoclip cu FC Mobile. Și, bă, caca, ce făcut, mă? O loc să dea pasă la Van Basten, așa. Nu-i dădu, dar îi dădu pase lui bă ăsta de la echipa asta, că zici direct Barcelona. La cum arată. Dar nu-i Barcelona, că era direct El Clasico, El Clasico, direct. Bă, Dui, my name is Dui, mă, ce? Bă, you are foul, bro, please, give me foul, please, give me. Please, give me foul. Ce foul e acolo, bă? Că nici măcar nu puteam să dau gol de acolo, dar în fine, totuși, give me foul, please. Nu! De ce dădușul nu putea să dea și el o foarfecă ca orice om normal de acolo? Bine, nu ca orice om normal, că mai bine dai ca orice om normal de acolo shoot, dar omul meu dădu shoot, dar dădu pe lângă poartă. Bine, te crezi eu de la 2 milioane de metri? Da, 2 milioane de metri, că e direct în careu. Cât o fi, mă, de acolo, 12,8 m. Nu putea și el să dea. Hai să dăm oce. Bă, mergi mai rapid, băi. Nu. Bă, profesor, cred că știți și voi când dați de aici șut, că de ce poți dai gol? Și normal, vere, mai bine nu mai dai foarfecă de acolo. Și oricum nu dădu foarfecă. Scuzați, bă, profesor, că zic ca orice om normal să dai de acolo foarfecă, nu. Ca orice om normal e să dai șut. Nu să dai foarfecă de acolo, păi. Nu poți să dai. Bine, poți să dai numai dacă ai power shoot în picior. Că doar nu dai așa. Nu dai așa direct. Păi, atunci te-ar da afară antrenori de pe teren. Bine, nu. Bă, dacă dai gol de acolo, poți. Nu te dă afară. Dacă nu dai și ăla trebuie să sară mingea nu știu unde, te dă afară și bye-bye. Poate nici nu mai joci la echipa aia, cine știe. Dar mai bine stai în locul tău și nu... Mai bine nu mai dai foarfecă. Și, bă, hai să vedem ce mai facem pe aici. Bă, s-a băgat un event. Carnival. Nu mai contează. Și, bă, eu mă jucai ceva pe aici, dar nu prea înțeles cine cu eventul ăsta. Bine, îți dai seama că eu știu eventul ăsta, adică știam de mult că o să apară. Da, sincer, bă, puteți să scrieți în comentarii care a fost cel mai tare event care v-a plăcut vouă. Mie mi-a plăcut ăla Euro și ăsta e Toti. Adică Toti Icon și Antoti. Team of the Year și cum se numea eventul ăsta? Ai Toti, adică eventul ăsta. Chiar mi-a plăcut, sincer vă zic. Bă, adică mai mult mi-a plăcut eventul cu Euro. Mi s-a părut cel mai tare event. Acum depinde, profesor, dacă v-a plăcut un event. Chiar mi-a plăcut.
Bă, uitați așa, Portugalia este Luigi. Știu și eu, H-L-L-O. Hello? Bă, sau de ce mă zisei pe litere că cu hello nu prea știu, adică știu să scriu, dar mie să nu greșesc cu o literă. Așa că îl scrisai. Să vedem ce rewards avem aici. Dăm aici. Bă, hai să vedem dacă e cineva online. Bă, ce? Bă, Luigi, ce faci, mă? Stați că îl sun pe Luigi. Să vedem că e online. Acum s-ar putea să-mi răspundă. Ia. Ia că-l sunai. Ia zi și voi. Ia că-l sunai. Să vedem dacă răspunde. Ia răspunde. Bă, răspunde, mă. Salutare, man, ce faci? Man, ce faci? Deci, man, nu știu dacă pentru tine e o surpriză, dar cum făceam video. Ce? Man, făceam video acum, ești pe video, te filmez acum. Bă, vă gata, îl sunai pe Luigi. Bă, man. Bă, măsor. Ce? Cum really, da, chiar filmezi? Da, mă, chiar filmez să vezi că postezi videoclipul, să te uiți pe el. Și bă, până bă, man, vrei să le zici ceva la Pânduți? Bă, ce n-ai? Bă, până ce n-ai se întâmplă, bă? Bă, până bă, Luigi, ești bine pe acolo? Da, mă, nu mai a sărit Pândus pe mine. Mă, ce? Și m-a prins de gât și face helicopter cu mine. Restul partea a doua. Ah, ok. Helicopter. Și are superputerile lui Hulk. Mă, ce? Bă, așa de sfârșit de video, ce vrei să le zici la Pânduți? Like și subscribe! Hai, bă, până v-am... La mine și la Nicușor! Da, mulțumesc. Sper că v-a plăcut acest video. Nu uitați, dați un like, un share și un subscribe. Pentru 10.000 de subscribe, Mă, pentru 10.000 de aproape 300 de abonați. Pa? Da! Pa, Și pa! like pentru 1.000 de abonați. Pa, pa, bă, pânduților! Pa!